Salut! Astăzi vom curăța instalația de răcire la 114 MPI, dar procedura este identică cam la toate mașinile. Implicit vom schimba și antigelul în acest caz. Pentru a curăța instalația voi folosi apă distilată și, deși nu prea am încredere în astfel de soluții, voi folosi un liquid moly care dizolvă uleiuri și diverse substanțe din instalația de răcire. După aceea, la sfârșit, vom folosi antigel pentru Renault, antigel tip D, fără silicați. Recomand să folosiți și mănuși chirurgicale ca să nu vă infectați cu antigel sau să aveți probleme după aceea, să aveți reacții neplăcute și eventual poate niște ochelari de protecție dacă stați în mașină când dați drumul la antigel să nu vă sară în ochi. Acum să trecem la treabă. La majoritatea radiatoarelor avem un șurub de golire care ne ușurează foarte mult munca. În cazul meu, va trebui să scoatem furtunul care intră în radiator, de preferat cel de jos. Folosind o clește de cuie, patent sau clește papăgal, vom îndepărta colierul de pe furtun. În continuare, scoatem furtunul și scurgem antigelul. Este extrem de important să colectăm antigelul într-un recipient, deoarece este extrem de toxic pentru mediu. În cazul meu, furtunul este chiar deasupra cadrului motor și, indiferent de situație, tot se scurge pe jos. Putem să punem un carton sub mașină ca să absoarbă antigelul. Lăsând deconectat furtunul de la radiator, putem clăti rapid instalația de răcire folosind furtunul de grădină. De asemenea, putem să conectăm furtunul de grădină la un furtun care intră direct în motor, dar aici vom folosi o presiune mică a apei, deoarece se poate sparge radiatorul. Conectăm furtunul pe radiator, dar nu este necesar să punem și colierul. În continuare, putem trece la prima clătire. Astfel, umplem instalația doar cu apă distilată. Pentru a mai aerisi instalația, am strâns furtunele groase și apoi am mai tot completat cu apă distilată. Următorul pas este să pornim motorul pentru a permite pompei de apă să-și facă treaba. Cu motorul pornit, desfiletăm șurubul de aerisire până când începe să țâșnească lichid. Nu uitați să dați drumul la căldură pe maxim pentru a permite antigelului să circule și prin habitaclu. După ce s-a încălzit motorul și respectiv s-a deschis termostatul, putem să golim instalația. Cum ne dăm seama dacă s-a deschis termostatul? Simplu. Furtunul din partea de jos a radiatorului este fierbinte. Putem folosi aer comprimat pentru a goli mai bine instalația. Dacă nu dispunem de un compresor, putem pune o cârpă curată peste vasul de expansiune și suflăm. Totuși, atenție, fiindcă antigelul este foarte toxic. În continuare, trebuie să demontăm vasul de expansiune pentru a-l curăța. Prima dată trebuie să declipsăm cablul de la martorul de lichid de frână și apoi trebuie să desfiletăm cele două piulițe care fixează vasul de expansiune pe peretele de foc. Pentru aceasta este nevoie de o tubulară de 10 mm și eventual de un prelungitor. După ce am scos piulițele, vasul de expansiune trebuie declipsat prin ridicare. După aceea, folosind un clește, scoatem furtunurile. Pentru început, curățăm vasul de expansiune folosind furtunul de grădină și detergent de vase. O metodă foarte eficientă de a curăța depunerile din interior este să folosim orez. Turnați puțin orez și apoi agitați bine. La sfârșit, eliminați cu grijă tot orezul din vasul de expansiune și puteți să clătiți și cu apă distilată. Acum putem monta vasul de expansiune la loc. Aveți grijă să nu scăpați piulițele din cauza spațiului strâmt, așa cum am făcut eu. Din fericire am găsit piulița pe caseta de direcție. În continuare, umplem din nou instalația cu apă distilată, dar de data aceasta turnăm și soluția de curățat, care imediat începe să facă o spumă în vasul de expansiune. Un truc pentru a aerisi rapid instalația de răcire este să deconectăm furtunul care merge la radiatorul de încălzire, până când începe să vină lichid. După cum observați, apa din vasul de expansiune începe să scadă rapid. Pentru ca soluția de curățat să-și facă efectul, am scos mașina la o tură. Nu uitați să luați un bidon cu apă distilată, fiindcă după 5 km parcurși am oprit ca să completez cu apă, deoarece instalația se autoaerisește. După ce am parcurs aproximativ 10 km, scurgem instalația și lăsăm motorul să se răcească. Folosiți antigel recomandat pentru mașina dumneavoastră. Am și un video în acest sens, puteți să aruncați un ochi dacă doriți. Eu folosesc antigel concentrat și prefer să fac amestecul într-un bidon de 5 litri. Voi turna 2,5 litri de antigel concentrat și apoi voi completa până sus cu apă distilată. În continuare, voi turna amestecul în vasul de expansiune și voi aerisi instalația ca mai devreme, decuplând furtunul de la radiatorul de încălzire. La motorul de 1.4 putem verifica manual dacă grupul motoventilator funcționează, scoțând mufa din sonda de temperatură.
Când scot mufa cu motorul pornit, ventilatorul pornește, iar când bag mufa la loc, acesta se oprește. După ce am parcurs 5 km, am oprit și am completat din nou. Numai că de data aceasta am completat doar cu antigel concentrat. Din ce motiv? Este aproape imposibil să scoți tot lichidul din instalația de răcire și cum înainte am avut doar apă distilată, ca să respect cât de cât raportul de 50-50, adică antigel cu apă distilată jumate-jumate, am pus doar antigel. Vă recomand ca în următoarele zile să observați nivelul de antigel, deoarece va mai scădea puțin, până când se risește complet instalația. Ca o concluzie, curățarea sistemului de răcire pot spune că a adus două beneficii. În primul rând, motorul se răcește vizibil mult mai bine. Dacă l-am mers constant, temperatura stătea cam pe la jumătate, acum stă cu o gradație mai puțin. Iar când mergeam bară la bară, temperatura stătea cam o gradație peste jumătate, acum stă la jumătate, deci este vizibil o răcire mai bună. Iar în al doilea rând, am reușit să curăț depunerile de mizerie din interiorul sistemului de răcire. Pot spune că și soluția de la Liqui Moly și-a făcut treaba destul de bine. Când am scos apa cu substanța de curățare, era destul de murdară și era puțin mâzgoasă, deci pot spune că a făcut ceva bine acolo. Vreau să le mulțumesc și abonaților pentru ideile foarte bune pe care mi le-au dat, cum ar fi folosirea furtunului de grădină pentru a clăti rapid instalația de răcire, folosirea substanței de la Liqui Moly și folosirea orezului pentru a curăța vasul de expansiune. Mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați și vă doresc drumuri bune în continuare!